Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Noaptea s-a lăsat într-o liniște stranie în inima Istanbulului, dar chipul lui Halil Ibrahim a ținut o furtună reținută. Mersul său, în mod normal ferm și elegant, s-a transformat într-o cursă disperată pe străzi aparent nesfârșite. Cu telefonul tremurând în mână și gâtul strâns, avea o singură imagine în minte, chipul lui Zlatirkoglu, vulnerabil, având nevoie de el. Luminile spitalului străluceau ca niște faruri în mijlocul chinului său. Nu s-a gândit la camere de filmat, la jurnaliști sau chiar la ochii curioși ai celor care le recunoșteau. Se gândea doar să ajungă, să o vadă, să știe că încă respira așa cum și o amintea, puternică, dar plină de tandrețe. Se spune că dragostea adevărată se arată în cele mai întunecate momente, iar acel moment a fost un test devastator. Informațiile pe care le-a primit erau rare, crude, ca o rană fără bandaj. Zlatirkoglu fusese dusă de urgență la spital. Nimeni nu i-a explicat nimic mai mult. Nimeni nu știa cum să-l calmeze. Și poate că nici măcar 1000 de cuvinte nu ar fi fost de ajuns. Legătura dintre ei, țesută prin ani de complicitate, respect și emoții crude, îl făcuse să fugă fără să pună întrebări, fără să se gândească la nimic altceva decât la bunăstarea ei. Acest impuls era mai puternic decât orice frică. Mai puternic decât orice mândrie. Ușile spitalului s-au deschis ca și cum l-ar fi așteptat. Privirea lui căuta răspunsuri printre asistente, luminile reci și ecoul propriilor pași. Acel hol părea etern, iar în pieptul lui, inima îi se sfărâma în mii de fragmente cu fiecare secundă care trecea fără să o vadă. Nimeni nu voia să spună prea multe. Dar frica din ochii ei era suficientă pentru ca unul dintre îngrijitori să indice capătul holului. Acolo, în spatele unei uși închise, întreaga lui lume se putea schimba. Detaliile nu contau, avea nevoie doar să-i vadă chipul și să-i audă vocea. Amintirea ultimelor lor zile împreună, a râselor împărtășite în secret, se intersecta cu coșmarul pierderii ei. El, care își reținuse atât de des emoțiile în public, era acum în pragul colapsului. Nimeni nu și-l imagina pe Halil Ibrahim așa. Frântă, vulnerabilă, îngenunchiată în fața destinului. Dar dragostea nu cunoaște camere de filmat sau faimă. Dragostea, în forma sa cea mai pură, îl face pe un bărbat ca el să lase totul în urmă pentru a ține mâna singurei persoane care contează cu adevărat. Nu exista niciun scenariu în acel moment. În cele din urmă, ușa s-a deschis. Și în acea cameră, timpul s-a oprit în loc. Zlatirkoglu stătea acolo, palidă, dar conștientă, cu o expresie care amesteca surpriza, epuizarea și emoția. Văzându-l intrând, ochii ei s-au umplut de lacrimi, nu de durere, ci de felul în care izbucnise în noaptea ei întunecată. Halil Ibrahim nu a vorbit. S-a apropiat și a îmbrățișat-o cu blândețea cuiva care atinge un vis. Lacrimile i-au curs incontrolabil pe obrajii. Fără actorie, fără personaj. Doar el, în fața ei, agățându-se de miracolul de a o avea în viață. Nu au spus prea multe la început. Pentru că uneori, cuvintele sunt inutile când inima se exprimă cu fiecare bătaie. Ea i-a mângâiat fața și i-a șoptit ceva ce numai el înțelegea. Poate că erau niște scuze, poate un aveam nevoie de tine sau poate un simplu mulțumesc că ai venit. În orice caz, acel moment a devenit punctul de cotitură într-o poveste care părea deja legendară. Ceea ce era între ei, în ciuda tăcerilor, pauzelor, zvonurilor, era încă acolo. Și mai puternic ca niciodată. Afară, presa începea deja să speculeze. Nimeni nu avea detalii concrete, doar imagini neclare cu Halil Ibrahim intrând în spital, cu sufletul făcut zvrențe. Dar înăuntru, în calmul acelei camere, două suflete s-au recunoscut din nou.
Urgența acelei nopți s-a transformat în tandrețe. Îngrijorarea în grijă. Întrebări fără răspuns, într-o conexiune tăcută care nu avea nevoie să fie explicată lumii. Erau ei împotriva a tot. Împotriva destinului, împotriva vieții însăși. Câteva ore mai târziu, când situația a început să se stabilizeze, Halil Ibrahim tot nu se mișcase de lângă ea. Ca și cum s-ar fi temut că totul va dispărea dacă ar clipi. Nu voia să piardă nicio secundă. Ca și cum ar fi știut că timpul era un dar când venea vorba de ea. A luat-o de mână și a promis, cu acea voce tremurândă pe care nu o lăsase niciodată publicul să audă, că va fi acolo oricând va avea nevoie de el. Chiar dacă nu mai era un cuplu oficial. Chiar dacă totul părea să fie în urmă. Pentru că există promisiuni care transcend titlurile. În adâncul sufletului, amândoi știau că ceva se schimbase în noaptea aceea. Măștile căzuseră. Rănile fuseseră expuse. Dar la fel și cele mai adevărate sentimente. Dezacordurile și îndoielile din trecut nu contau. Ceea ce au trăit în acel spital a fost real. A fost iubire fără artificii. O iubire care nu se strigă, ci se simte ca o explozie în piept. Și în fața acestui lucru, nu e nimic de spus, doar să simți asta și să fii recunoscător pentru asta. Zilele următoare aveau să fie confuze pentru presă. Au existat zvonuri, da. Dar nimic nu a fost confirmat. Totuși, cei care au fost acolo, cei care l-au văzut pe Halil Ibrahim plângând în fața lui Zlatirkoglu, știau că au fost martori la ceva unic. O scenă care nu-și avea locul în niciun serial sau scenariu. Era viața însăși, cu toată drama, cruditatea și frumusețea ei. Și în centrul tuturor, inima frântă, dar curajoasă, a unui om care nu a încetat niciodată să iubească. Pentru Zlatirkoglu, acel gest a fost mai mult decât o vizită. A fost o declarație fără cuvinte. O confirmare a ceea ce a simțit întotdeauna. Că Halil Ibrahim va fi acolo când va avea cea mai mare nevoie de el. Și pentru el, a fost o amintire a faptului că dragostea, oricât de rănită, găsește întotdeauna o cale de a renaște. Uneori, în mijlocul durerii. Uneori, cu lacrimi. Dar întotdeauna, cu adevăr. Acum, pe măsură ce totul revine încet la normal, cei doi păstrează amintirea acelei nopți ca pe un secret prețios. Nu pentru că ar vrea să o ascundă, ci pentru că știu că le aparține doar lor. A fost un moment care i-a unit dincolo de faimă, trecut și diferențe. Un moment în care dragostea a fost mai puternică decât orice. Și nimeni nu le poate lua asta. Pascali